E deschis? Da. Salut! Bine ați venit. Ne scuzați pentru întârziere. Traficul în București e foarte greu. A venit și Sebastian, tocmai din Elveția. Probabil, maybe it's better if I speak in English? Yeah? Okay, so welcome to the 12th edition of Java User Group Bucharest. So the main idea behind the blog is to get to know each other better and to socialize, to do networking, and learn to do our jobs better. So take advantage of that and talk to the guy next to you, even if you don't know him. Ask him his name, do everything you need to do. I would like to thank Adobe for sponsoring this edition for the venue. And I would like to introduce Vlad Untu, our first speaker, who is going to talk about Spring Custom Namespaces. Vlad is an entrepreneur and a developer. Maybe he'll introduce himself better than I can. So good luck. It's okay if we start now? Okay, so we'll start in just a few moments. Yes, you can take this opportunity to get to know each other better. Prezentarea acum, că nu mai vine colegul meu. N-are niciun rost să mai... Vino tu, Eugen, totuși. Știi să lucrezi în NetBeans? Nu, asta am. Știi să lucrezi în NetBeans? Când ajungem acolo. Deci numele meu este Vlad Untu. M-a prezentat suficient Eugen, nu cred că mai e cazul să mai spun și alte lucruri. Nu știu dacă ați lucrat cu Spring Framework. Eu o să prezint o zonă foarte mică din Spring Framework, anume partea de Custom Namespaces. O să fac o scurtă introducere minimală în Spring Framework și după aia trec la partea de Spring Custom Namespaces. Ia să vedem. Dăm un click aici. Deci ce este Spring Framework? Deci Spring Framework este o platformă care permite configurarea obiectelor la runtime, foarte important, în baza unui fișier XML. Asta se numește Inversion of Control. Fișierul de configurare arată ceva de genul ăsta. Deci avem clasa obiectului și valoarea care o setează pe o proprietate. Obiectul e de forma asta. Da? Observați casing-ul. Am greșit ceva? Bun. Deci cam așa arată un fișier de configurare. Ia să vedem noi aici. Ăsta de aici, da? Și cam așa arată obiectul. Bine, obiectul nu e implementat complet, că nu aveam loc să-l scriu acolo. Mai departe. Acum, de ce folosim Spring Custom Namespaces? De obicei, fișierele astea de configurație vin foarte generale, adică descriu obiectele într-un mod foarte general, au tendința de a crește foarte repede și să strânge foarte mult cod din ele. Și o altă problemă, având foarte mult cod din ele și relații între obiecte, devin foarte greu de citit, la fel foarte greu de scris. Și aici ne ajută partea de Spring Custom Namespaces. Ce sunt efectiv Spring Custom Namespaces? Deci este un namespace custom. Un namespace custom este o formă de prescurtare a fișierului de configurare prin detalierea, prin specializarea fișierului de configurare pentru un anumit obiect. Da? Și se introduce un set de elemente XML specializate pentru un anumit tip de obiect într-un namespace XML separat. Bun. Acum să vedem cum arată fișierele astea prescurtate. Deci avem o configurație, cum am arătat și mai devreme, de forma asta, da? Deci un obiect cu două proprietăți și cu valori pe ele. Deci pentru fiecare obiect în parte trebuie să punem tagul bin, trebuie să-i punem ID, trebuie să-i punem numele clasei, trebuie
Trebuie să-i punem mereu property, property, property pentru fiecare proprietate în parte. Și atunci ar fi mult mai simplu să scriem ceva de genul ăsta. Da? Îi dăm un nume obiectului prin elementul XML, îi punem ID-ul, care e obligatoriu, și după aia direct ca atribute numele proprietăților. Bun. Ia să vedem noi mai trecem mai departe. Bun. Acum, de ce folosim mecanismul ăsta de configurare de la Spring și nu facem un XML de la zero și să configurăm obiectul citind XML-ul pur și simplu? Spring Custom Namespace, primul avantaj important este că se integrează direct cu framework-ul IOC de la Spring, ceea ce înseamnă că pot fi amestecate configurațiile clasice cu configurațiile definite prin Custom Namespaces și pot fi create și relații între obiecte, atât în formă clasică cât și în formă prescurtată. Da? Și o să vedem și în cod că elimină nevoia de a scrie între codul, de a parsa XML-ul, de a face reflection în obiecte, de a seta valorile pe proprietăți, etc., etc. Bun. Acum, care sunt componentele unui... De ce avem nevoie ca să putem să implementăm un Spring Custom Namespace? Avem odată nevoie de o schemă XML a obiectului pe care îl configurăm, adică elementele care vor fi introduse în fișierul de configurare Spring. Avem nevoie de un handler pentru schema XML, asta este un obiect special definit în Spring. Și avem nevoie de un object builder pentru maparea elementelor și atributelor XML la modelul obiectual al Spring Framework. Bun. Acum să ne uităm la surse. Eugen? Ia să vedem dacă... Cred că tot eu o să-l mânuiesc mai bine. Da. N-are sens să mai ne complicăm. Deci haideți să vedem întâi obiectul. Da? Ăsta e obiectul. Pur și simplu ăsta vrem să-l configurăm cu un user, o parolă și un server. Da? Cred că se vede. Se vede? Mai mișorăm, mai mărim rezoluția? Ok. Și acum vrem să obținem fișierul de configurație. Avem același obiect configurat în ambele variante. A sosit și Vlad. Bun. Primul pas, așa cum am zis și mai devreme, este să definim schema XD pentru obiectul configuration. Adică să definim elementul XML cu atributele user, password și server. Cam asta este schema XML, e schema standard XML simplă. Și acum trebuie să legăm schema asta XML, trebuie să o legăm odată de fișierul XML de configurare cu atributul XML NS și punem un nume pentru namespace-ul C. Și trebuie să-l legăm cu Spring Framework. Ca să-l legăm cu Spring Framework, îi punem în folderul metainf al jar-ului. Îi punem numele namespace-ului, da? Și clasa care face handle pentru namespace-ul respectiv, astfel încât Spring Framework, când întâlnește în fișierul de configurație, întâlnește schema asta, știe ce handler să folosească pentru ea. Ne uităm la handlerul de Spring. Aici vedem că înregistrăm decât definiția, înregistrăm, facem conexiunea cu al treilea obiect, obiectul care transformă elementele XML în obiecte pe care le cunoaște Spring Framework. Da, în obiecte pe care le cunoaște Spring Framework. Adică mapează la modelul obiectual al Spring Framework elementele XML. Ne uităm și la asta. În metoda doParse ne vine bin definition builder, unde facem legătura cu numele proprietăților, pe care apoi Spring Framework le setează pe obiect, adică face reflection prin obiectul pe care l-am definit, vede numele proprietății și setează valorile după elemente. Da? Și acum să vedem cum funcționează. Vom scoate din configurație, din
context, atât obiectul config 1, da? Configurat în stil clasic, și obiectul config 2. Acum ai setat pe config 1. Și dacă ne uităm în consolă, vedem că pe obiectul 1 au fost configurate datele din XML, da? Vedem și cum a fost scos din context, direct, da? După nume. Și acum să vedem și pentru config 2. Asta este unul dintre cele mai mari avantaje ale Spring, ale custom namespaces, faptul că se integrează perfect cu framework-ul de bază al Spring Framework. Putem să ne personalizăm aplicația și în continuare să folosim tot ceea ce ne pune la dispoziție containerul IOC Spring. Da, e exact. Eugen, stai pornit? Microfonul? Unde e? Că nu-l văd. Aici, da. Gata, l-am văzut. Ia zi-o la. Ziceam despre avantajele pe care le oferă Spring Custom Namespaces. Unul dintre cele mai mari avantaje este faptul că ne putem personaliza aplicația și module de configurare și în continuare să folosim tot ceea ce are de oferit containerul IOC de la Spring. Exact, ceva de genul. Ceva de genul ăsta, da. Ca să fie în temă cu prezentările care le-am mai făcut noi. Da. Deci cam asta e prezentarea de principiu. Acum, dacă... Da, îl punem undeva, nu e problemă. Dacă ați avea vreo întrebare sau să facem un exemplu sau... Cum? Să-i spuneți configurația într-o bază de date sau... De exemplu, noi am folosit pentru a crea un sistem de meniuri și era ierarhic și trebuia să intersecteze când copiai fișierele sau să injectezi tot felul de chestii. Deci poți să Ne-am dorit să simplificăm un pic crearea unor meniuri pentru aplicația noastră și a aplicat ca turnat. Da. Deci depinde ce ai nevoie. Dacă ai nevoie... Eu nu pot să văd avantajele acum. Pare că e mai mult cod, dar fără un avantaj evident. Păi nu, avantajul ai de la Spring Framework. Deci dacă vezi avantajul Spring Framework, după aia vezi avantajul simplificării configurației. Deci nimic mai mult. Nu mi se pare că se simplifică acum, dar Cum nu se simplifică? Păi odată ce l-ai făcut, se simplifică în ideea extinderii. imaginează că aveai de configurat Unei aplicații. într-un fișier XML din ăsta de application context, aveai de configurat 100 de chestii de același tip. De exemplu, un date format. Ca să configurezi un date format, trebuia să-i spui date format, îi puneai class path-ul pentru date format și îi spuneai decimal separator, property, name, decimal separator, virgulă, nu știu ce. Și aveai nevoie de el să-l folosești în 100 de locuri prin fișierul de configurație, știi? Și atunci te erai nevoit să scrii mereu bin, ID, class, property și valorile. Așa scurtezi pur și simplu fișierul de configurație și repeți obiectul respectiv. Păi da, tot îmi trebuie un XSD pentru date format și tot îmi trebuie un configuration definition parser pentru date format. Da, dar după aia poți să-l folosești de oricâte ori vrei. O altă... De exemplu, să configurezi conexiunea la bază de date. Utilitatea vine din situația în care configurez aceeași tip de obiect în mai multe instanțe. Da. Ai internet? Da. Ok. Camel folosește Spring Namespaces să creeze un domain specific language pentru configurarea rutelor și asta. Și practic e o configurare pe Creezi care un o limbaj nou. Hai să vedem unde, la DSL. Din punctul meu de vedere, e mai ales folositor în momentul în care le expui aplicația ta unor terțe părți care dezvoltă mai departe și atunci ca ei să integreze mai ușor, să nu mai folosească toată nebunia aia de la Spring Framework, este util să implementezi un... Inițial nu se părea inutil, dar așa ca să ai o modalitate mai bună pentru a configura un bin în mai multe instanțe, mi se pare o... Da. Nu, și dacă e să faci, ți-am spus, și dacă vrei să faci mecanismul tău propriu de configurare, ai foarte mult cod de scris, pentru că tu să zici, citești din XML și după aia trebuie să te duci cu ele pe obiect. Să zici că dacă e obiectul cunoscut, ai strong typing. Dacă nu, trebuie să te bazezi pe reflection ca să ajungi să duci datele acolo. Se vede? Aici e un exemplu de Spring Custom Namespaces folosit de Camel în care definește rute și alte nebunii.
Dacă ați toate astea ar fost binuri, Trebuia să scrii la toate. Bin, Numele clasei, toate exact. și numai care derivau, da. Deci asta e ideea. Dar, ți-am spus, asta vine oarecum invers. Deci după ce avantajul Spring Framework este absolut evident, abia atunci... Asta înțeleg avantajul dependenței, dar nu știam să văd de aici care e avantajul. Da, să simplifici configurația, mai ales dacă ai de configurat mult. și poți să faci mai ușor citibilă și de Dacă nu știam că e. Da. Da. Bine, și are multe elemente, adică poți să injectezi liste, poți să-ți configurezi o groază de alte elemente. Noi am făcut un exemplu foarte simplu doar cu proprietăți. Da. Alte întrebări? Nu prezintă. Da, nu prea prezintă interes. 1, 2, Și noi. Și noi, da. Dar noi folosim un .NET mai mult. Urât. Nimic? Ok. Păi cam asta e treaba. O să pun sursele și folosiți Spring, că vă ajută. Dacă vreți aplicații modulare, începeți la Spring. Da. Clar. are cumva un Dă microfon. are cumva și un grup VDSL. Eram curios dacă are cumva și un grup VDSL. Nu cred că e. Că s-au făcut probabil peste. Dacă există Spring pentru Groovy, da, dar altfel nu cred. Deci este pentru .NET, pentru că există Spring Framework.net sau pentru Java. Am înțeles, ok. Există un DSL scris în Groovy care vine cu Grails-ul. Da. Vlad, dă-i Dar microfon. nu știu dacă este standalone. Spuneam că există un DSL scris în Groovy pentru Spring, dar care vine cu Grails-ul. Nu știu dacă este și standalone. Da. Ok. Dacă nu mai face Eugen, tu vreo întrebare? Nu? Sau întrebări? Nu, ok, gata. Pauză. Ok, mulțumim frumos. Aplauze, vă rog.